E bătaia ruptă din rai? Bătaia în educația copiilor. De ce nu este o soluție sănătoasă și care pot fi consecințele ei pe termen lung? Violența afectează atașamentul sigur. Acest lucru poate învăța copilul să-și facă griji și poate afecta comunicarea deschisă pe viitor, astfel încât copilul nu mai are încredere în părinți. Bătaia perturbă reglarea emoțională. Copiii învață să-și reprime emoțiile sau, din contră, să reacționeze impulsiv, ceea ce poate duce în viitor la anxietate sau agresivitate. Violența poate submina sentimentul de încredere în sine. Copilul poate ajunge să creadă că agresivitatea este o metodă legitimă de a rezolva conflicte. Comunicarea non-violentă, negocierea, consecințele clare, reguli explicate și mediul sigur creează învățare și autoreglare. Educația cu empatie construiește caractere puternice, împreună, fără violență.